Dar eu sper că o să reușim să depășim momentul ăsta. Nu știu sigur, o să vedem. Am avut o relație foarte interesantă cu Putin. Îl știu de atâția ani, îl plac. A fost un lider extrem de puternic pentru Rusia. Este interesul nostru să avem o relație de muncă foarte bună cu Rusia. Și acum, la sfârșit, trebuie să găsim o soluție la sfârșitul mandatului său prezidențial. Телеканал 1+1, будь ласка. Ірина Павлонок, 1+1. Запитання до президента Ющенка. Пане президенте, скажіть, o întrebare pentru domnul președinte Iușenko. Dacă decizia pozitivă nu este luată în București, decizia asupra Ucrainei nu este luată în București, cea pozitivă, care este, ce alege să facă Ucraina mai departe? Dacă nu dacă colaborarea noastră, primul pas nu va fi acceptat, vor exista dezbateri, vom încerca în continuare să căutăm un rezultat pozitiv. Vreau să mulțumesc foarte mult pentru ceea ce face președintele Bush în acest sens, pentru munca pe care o va face oficial și neoficial, pentru înțelegerea valorii acestei probleme, acestui subiect. Evident, avem foarte mult efort de făcut înainte pentru a găsi pentru a avea acest răspuns pozitiv. Și sunt sigur că poziția prietenilor noștri din Uniunea Europeană va juca un rol esențial pentru decizia finală. Sper că vom fi în stare să convingem acele state că încă avem o oportunitate să spunem mai multe informații. Nu văd altă modalitate pentru Ucraina, nu văd altă cale, nu văd altă alternativă. Emoțional, aș vrea să spun, pentru populație, pentru forțele politice, ar trebui să fie mai dedicați acestei direcții. Și problematicii dacă Ucraina intră sau nu în acest prim proces de aderare la NATO. Pentru societatea ucrainiană trebuie să înțeleagă foarte bine care este scopul final. Națiunea ucrainiană, spun unii, nu a decis încă. Nu, vă spun, noi am decis deja. Noi nu vorbim momentan de aderarea la NATO, ci de primul pas către acest proces. După acest prim pas, haideți să avem o întâlnire și să explicăm națiunii ce se întâmplă. Dar trebuie să facem acest prim pas. Misiunea NATO este aceea a securității colective. Și eu nu văd un răspuns altul decât acesta al intrării în NATO. Sunt sigur că națiunea ucrainiană este foarte înțeleaptă și că oamenii vor lua o decizie corectă. Și sigur, referendumul pe care îl vom face cu privire la NATO, acum 3 ani în urmă am început această discuție și 70% erau de acord. Acum un an erau 50%. Acum sunt 40%. E o muncă, e o situație. Atenția asupra acestui
acestui subiect va da rezultate, se văd progresele deja. Cred că totul va fi bine. Mulțumesc.